peste dealul zgribulită, peste țarii înstrânsuită, a venit așa, odată, toamna cea întunecată. Lungă, slabă și zăludă, botezând la tăraudă cum mă numi de ciumapai, când se scutură de ciudă împrejurul ei, departe risipește nevanțai, ploi mărunte, frunze moarte, flori de tină. Aciu! Uturai! Și cum vine de la munte, blestămând și lăcrimând, toți ciulinii de pe vale se pitesc prin văgăuni, iar măceșii de pe câmpuri o întâmpină în cale cu grăbițe plecăciuni. Doar pe coastă, la urcuș, din căsuța lui de humă, a ieșit un grăieruș, negru, mic, muiat în tuș și pe aripi pudrat cu brumă. Cri, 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 toamnă, cri, nu credeam că o să mai vin aici de Crăciun. Puteam și eu să adun o grăunță cât de mică, ca să nu cer împrumut la vecina mea furnică. Fică nu-mi dă niciodată. Și apoi umple lumea toată că m-am dus și i-am cerut. Dar de acuș, zise el cu glas sfârșit, ridicând un picioruș, dar de-acuși s-a izbrăvit. Cri, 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 Doamne, cri, tare-mi închine căzit.